Bă, fac și eu apel la ăștia care chicotează cu bucătăria. Eu n-am știut niciodată cum fac chinezoii ăia. Dau tigăile alea care nu se lipește nimic de ele. Deci efectiv sunt cele mai șmechere tigăi. Ei, și acum am găsit videoclipul ăsta și am zis, bă, n-am cum să nu-l împart și cu urmăritorii noștri. Uitați-vă din ce material o fi făcută tigaia asta, astfel încât își schimbă culoarea la foc. Bă, n-ai văzut așa ceva. Nu poți să-mi spui că ai văzut, că n-ai văzut. Ei, și aici după aia îi dai cu o chestie de asta, eu cred că e sare sau ceva, da? Ai băgat-o frumos la ulei și o ungi cu ulei și uitați-vă cum stă uleiul pe ea, bă, deci uleiul ăla practic creează o peliculă, da? I-ai dat cu ulei, da? Îi mai pui un pic de ulei acolo, încât să aibă să prăjească în ea și uitați-vă când pui ou cum să faci. Bă, deci n-ați văzut așa ceva, mă, frate, decât în filme. Deci uitați-vă și voi. De ce material o fi tigaia asta? De funcționează așa? Ia uite și tu. Ah.